Îmi fac și eu o cafeluță. Unde ești? Ce-ți faci, o cafeluță? O cafeluță, da. Da, de ce bei cafeluță la ora asta? Păi, de, cu programul ăsta... Te ce program mai ai avut? Ce program ai? Păi, ce program ai, nu? Stai noaptea mai târziu, că așa, și te scoli noaptea, dimineața mai târziu. Păi, și pe vremea elaltă cum făceai? Era invers. Te sculeai dimineața de vreme, că aveai treabă multă și acum s-a schimbat așa un pic. Păi și ce faci noaptea târziu? În noaptea ta târziu, ce faci? Păi ce face omul noaptea târziu? Se uită pe... Cum? Ce? Se uită pe... Pe ce trebuie să se uite, nu? În telefon, pe noutăți. Deci păcătuiești și tu, stai la filme și la noutăți. Exact, filmul și CNN-ul, nu? Care, că CNN-ul începe mai pe după amiază, așa să... Să te întreb la Delta, în Delta, când te duceai, cum era programul acolo? E, acolo, în Delta, dimineață ești. Dacă pierzi dimineață, cel mai frumos lucru este la 4-5 dimineața, când... Înainte să iasă soarele, e momentul ăla de magie în care e aburul ăla pe apă, așa, și încep să se lumineze așa încet, încet. E o vrajă acolo care nu trebuie să o pierzi. Uite că ai avut un moment de așa, te-ai dus cu barca pe... Păi m-am dus, să știm, e un dor de locurile alea extraordinare. Ce anume ți-e dor? Zi-mi de ce ți-e dor, că ai stat închis în patru pereți. De ce ți-e dor de Delta? Păi ți-e dor de natură, ți-e dor de aerul ăla care e ca un... ca o energie, ca o baterie care te încarcă, așa, știi? Și cred că pentru omul urban, într-un fel, undeva confirmă, de fapt, teoria asta în care eu cred foarte mult, și anume că suntem mult mai dependenți și mai... cum să spun eu, înfometați de natură și de... pe care în urban de multe ori ne oferim așa un surogat cu mersul prin parc și chestii de genul ăsta, dar de fapt nu au cum să suplinească experiența și trăirea asta pe care o ai într-un loc, eu știu cum e, în Delta sau într-o pădure adevărată sau pe malul unui râu, nu știu, la malul Dunării sau lucruri de genul ăsta, pe care poate că perioada asta am început să le reevaluăm, să zic așa, ca rost în viața noastră. De când te-ai înhăitat cu Ivan, să ți-o spun pe-a dreaptă, ori ești copil, ori ești un sălbatic. Așa te văd eu. Uneori și ambele cu Ivan. Da, nu știu dacă... Da, cred că acum încerc și eu să îmbrac frumos. Îmbrac. Copil sălbatic, o îmbrăcăm așa științific, știi că e mișcarea asta mindfulness care vorbește despre teoria că trebuie să te bucuri de ce ai în momentul ăla în jurul tău și că de fapt nu... de fapt copilul și sălbaticul, ei sunt mindfulness total, în mod nativ. Adică sunt... copilul se bucură... e foarte interesant că... bucuria aia a copilului care descoperă cu mintea copilului lumea din jur, știi? Și bucuria aia de a alerga prin iarbă în picioarele goale sau găsești o baltă, știi, e tradițional aia, cu balta în care se duce copilul și plioscăie și
De fapt, aia e o experiență care e la nivel senzorial direct și cred că lucrul ăsta îl caut și eu și nu că îl caut, dar încerc să le arăt și altora calea, că cred că foarte mulți dintre noi, urbani fiind, am uitat, de fapt, bucuria asta de te întoarce în natură și de a te... Dar ce-ai găsit la Ivan mai mult decât aveai tu? Ah, păi nu, nu, povestea e altfel. Am găsit înainte de Ivan experiența asta de... A fost chiar cu 2 ani înainte să-l cunosc pe Ivan, un prieten de-al meu care-i director de imagine în Germania și pasionat de natură, de film. M-a luat și m-a dus cu canoia de la Tulcea până la Sfântul Gheorghe. În 5 zile mers prin delta cu un ghid neamț. Asta era până 2009, cred. 2009-2010. Și a fost așa un wow, adică mai fusesem în delta, dar delta te băga în infrastructura ei turistică, care de fapt tu nu vezi delta. Delta e doar un fundal pentru niște activități turistice, de plimba cu șalupa, de... Păi și ce ți-a arătat neamțul, fratele meu? E, neamțul ăla ți-a arătat, de fapt, cât de extraordinar este să descoperi plăcerea asta de a fi în mijlocul naturii, dar într-un mod în care nu ești pe grabă, nu ești pe fugă, într-un mod în care dai răgaz, îți dai răgaz ca să începi să te bucuri, să descoperi lucruri pe care altfel probabil nu le vezi. Și a fost așa un, cum să zic, o epifanie așa pentru mine atunci, că pac, am zis, băi, e ceva la care parcă îmi doream să ajung, dar nu se întâmpla. Și după experiența asta, care a devenit așa un fel de, a fost ca un virus, ca o dependență pentru o experiență de asta în fiecare an. Am revenit și anul următor și între timp l-am întâlnit pe Ivan la un festival gastronomic făcut de Liviu Mihaiu, de ale gurii Dunării, și ne-a invitat în jur. Eu mă ocupam în perioada aia de Târgu Țăranului, piața Slow Food, care am făcut-o noi cu Vintilă, cu Asociația Radu Anton Roman pe vremea aia. Și m-am întâlnit cu Ivan, care, na, Ivan e eroul copilăriei și a mele și ale tale, adică generația noastră era indianul care venea doar cu medalii de aur. Și sigur că era, na, în mintea mea era un erou, o legendă. Și când l-am cunoscut... Primul lucru, i-am povestit de marea mea descoperire, cum e să mergi cu barca cu vesle în delta. Și el se uita la mine așa un pic și a zis, da, zice, multă lume, de fapt, zice, nu mai înțelege rostul sau... ideea asta de a te plimba cu o barcă cu vâsle. Și, de fapt, atunci am realizat că el, toată viața lui, a fost prin natura și a locului, dar și a sportului care l-a făcut, a fost un om care a stat în aer liber și a vâslit. Da? Deci era, cum să spun, era, dacă vrei, simbolul acestei experiențe pe care eu o descoperisem cu un an, doi ani înainte. Și mă rog, și povestind de una de alta, el tocmai era într-o perioadă, își dăduse demisia de la lotul olimpic, se supărase pe oamenii de acolo
că așa e la români, adică totdeauna eroism mai bun e eroism bun de făcut statuie și să nu doar să te uiți la ei, nu să-i folosești și să te folosești de lucrurile alea extraordinare pe care ți le poate spune sau te poate inspira. Și discutând de una de alta, el a zis, domne, eu aș vrea să fac ceva pentru Delta, zice, da, zice, nu-mi dau seama exact ce, dar zice, simt că ceva nu e în regulă. Zice, acum 50 de ani de zile, zice, în sat la noi acolo, toată lumea știa ce are de făcut. Era așa un fel de armonie și, deși era o viață grea, lumea trăia bine, adică se bucura de viață, se ajuta unii pe alții, zice, nu era agent de mediu, nu era, era un polițist la 5 sate, zice. Și ce mi se pare că e așa un dezechilibru, zice, lumea parcă și-a pierdut rostul acolo, da? E, și bă, eu am pornit, eu tot îi povesteam asta și am zis, domne, uite, mie mi se pare interesant tocmai asta de a da această experiență în barcă ca opțiune, care nu există acum, zic. Acum te bagă în sistemul ăsta de turism în care și zic că opțiunea asta de fapt înseamnă o cum să spun eu știam de la mișcarea Slow Food că exista și mișcarea Slow Tourism, care însemna de fapt o downgradare a ritmului ăsta alert așa. Dă cu vorbele tale, zic cu vorbele tale, lasă-mă cu slow food. Păi dau gradare, nu știu cum se cheamă, cum să-i zic în română. Ai cuvintele, caută cuvântul potrivit, că ai trăit. O liniștire. Așa, o liniștire, da. O liniștire a acestui ritm nebun în care la un moment dat ai impresia că și ca să mă întorc la situația noastră de astăzi, păi cred că virusul ăsta a făcut cel mai mare cadou omenirii și fiecăruia dintre noi. Pentru că cred că 99,9% dintre noi nu am fi avut puterea și curajul și instrumentele să ne luăm o pauză totală. Adică să nu mai... Să te scoli dimineața și să spui, bă, n-am nimic de făcut astăzi. Și să te întrebi ce ar fi de făcut. Păi începem cu d-astea. Întâi mă spăl, mănânc, hai să văd ce-mi gătesc ca să fie așa. Adică mișcarea asta slow care a fost lansată în anii 90, acum a devenit un mod de viață și de fapt, atâta timp cât nu te gândești ce vei face după, că aici intră partea elaltă mai odioasă a lumii în care trăim, e un cadou pe care l-am primit. Adică, și, și eu sper ca năravul ăsta de a-ți lua o pauză în care nu faci nimic, poate reușim să nu ni-l pierdem. Din când în când să... Știi, e ca experiența aia mea din Delta de care îți vorbeam. Până nu s-a întâmplat, e greu să o povestești cuiva, să spui, bă, uite ce mișto e să mergi cu... Nu ai cuvintele necesare. Cu toate pozele, cu toate... Dacă n-ai trăit momentul ăla de wow, în care ai redescoperit energia asta care vine din natură, frumusețea asta care nu știi exact cum să o definești, n-ai cum. Și atunci trebuie să ai experiența aia. Cred că acum am fost obligați foarte mult să avem experiența asta de a te rupe de tot pentru o perioadă și de a te gândi la alte lucruri, care altfel tot timpul...
noi trăim parcă într-un program făcut de altcineva, știi? Adică făcut de activitatea care o ai, de proiectele care le ai. Nu mai îți aparține, nu ne mai aparține, să zic, foarte mult timp. Și tot stând pe net, citești lucruri de-astea înțelepte de la tot felul de oameni care îți spun că, de fapt, cel mai important lucru, cel mai valoros lucru pe care îl ai în viața asta e timpul. Și cum să ți-l drămuiești în așa fel încât să faci niște lucruri care te bucură și nu niște lucruri ca să le strângi ca hârciogul într-o bancă, într-o clădire mai mare cu multe lucruri care le-ai cumpărat, le-ai adunat, le-ai nu știu ce. Da, încep să vezi lucrurile altfel și eu sper să folosească chestia asta la nivel de comunitate, să zic. Ție ți-a folosit timpul ăsta? Otrăvit? Mie mi-a folosit foarte mult. Adică în sensul în care în primul rând mi-a folosit pentru că, cum spuneam, mi-a dat un răgaz. Eu nu cred că am mai dormit atât de mult de chiar mă gândeam de când noi anul ăsta facem 25 de ani de antreprenoriat cu DCU și mă gândeam că eu n-am mai stat fără să fac nimic mai mult de maxim, hai să zic, 5 zile maxim, când eram cu barca atunci, adică alea 5 zile erau maxim de pauză pe care putem să luăm. Deși și acolo mai pe seară mai băgam 2 mail-uri, 2 mesaje, 3. Da? E, acum au fost două lucruri tari. Unul că nu că te-a obligat să stai acasă, dar din punct de vedere al activității, ți-a aruncat totul în aer. Adică n-aveai ce să mai te gândești ce planifici, că n-aveai ce dracu să planifici, că totul s-a explodat. Da? Și atunci ăsta a fost un motiv în plus de a-ți lua un răgaz, poate să te gândești mai mult la... Ai vorbit cu Ivan? Ei, sigur că vorbesc cu Ivan, dacă nu în fiecare zi, la 2 zile vorbim tot timpul. Ce are în cap? Cum gândește el povestea asta? El, marele campion, omul care... gata, pentru el... Îți dai seama, pentru el care, cum îți spuneam, e un outdoor, e un om de stat afară tot timpul în natură, cred că e cea mai mare pedeapsă a lui, dar... Sper că nu l-a prins în București povestea. Ba da. Aolo! Dar el nu are, în Delta, Ivan nu are nimic, încă toată lumea, el e plecat din anii 68, din Delta. Păi și n-are dar o cabană așa... acolo. N-are o cabană, nimic. N-are o cabană, nu, o căsuță. Nu. Și a recuperat acum o parte din terenul care aparținea tatălui lui și avem în plan să facem un fel de centru de care să fie ca un fel de muzeu vizitabil, dar o să fie de fapt un centru de inovație pe tradiție. Cu ce facem noi așa? Nu aduce și scrumbie, să mâncăm o scrumbie acolo și un... Da, scrumbie, dragule, avem aici la Ivan Pescaru, am dat drumul la bucătărie de 3 zile. Ai dat drumul la bucătărie? Cum așa? Da. Păi, ai voie, la livrare, la domiciliu. Am înțeles, da. Îți dau și numărul, dacă vrei, că poate îl dăm pe post, că stăm ca un prost pe comenzi. Post, pe televiziune, la scrumbie, să vină lumea la scrumbiile tale. Da, chiar noi avem la 2 zile, avem, chiar azi dimineața a venit transportul, pentru că partenerii noștri la Ivan Pescaru sunt una dintre fabricuțele cele mai de succes din Tulcea
Și noi suntem singurul, să zic, în care, știi, conceptul ăla se cheamă from farm to plate. Da? Adică e pe fusion așa asta. Te-au pervertit ăștia, mă, corporatiști ăștia. Băi, ce vrei, mă? Am importat tot felul de concepte. E, la noi nu e from farm to plate, că noi urăm fusion-ul, adică la noi e declarație. Noi nu facem fusion, noi facem tradițional. La noi este din năvod în farfurie. Adică lac în farfurie. Da, pentru că peștele pleacă de acolo, nu trece prin piață sau prin trece direct prin Cherhanaua, care livrează la partenerii noștri, care fac selecția și prelucrarea lui și ajung la noi. Deci noi avem nu suntem dependenți de Piața Obor sau de Kaufland sau de Metro sau de toate furnizorii ăștia. Și ideea, ca să vezi cât de perfecționiști suntem, noi am aclimatizat și niște bucătărese din Delta aici. Adică nu venim doar cu materia primă și cu rețetele. Ce gătești? Ci... Ce tanti gătesc? Și de unde? Păi avem o tanti care este de la Mila 23 și o tanti din Tulcea. Sunt amândouă, locuiesc acum în București, pentru că la o vârstă așa în jur de 60 de ani, deci cu experiență, și au alături, au ajutoare din București. Cum le zice? Cum le cheamă? Valentina și cu... Cum o cheamă? Aoleu! Lasă că îmi spui tu. Îmi spui tu la o scrumbie. Da. Și... Și avem numai chestii de-astea, malasolca, scrumbie la grătar. Scrumbia trebuie acum, mai e pe sfârșit de sezon, adică nu mai e prea mult. Dar avem siliotca, știi ce e aia siliotca? Habar n-am, zi-mi o rețetă. Siliotca, de fapt, e scrumbie un pic sărată. Este, dacă vrei, în termen iar corporatiști, este... sashimi de scrumbie. Dar ea este siliotca, adică e scrumbie proaspătă, doar un pic sărată și se mănâncă crud, așa, cu un pic de sare, cu multă ceapă. Păi n-are oase, mă? Nu are oase. Scrumbia are oase foarte subțiri și ea se curăță de oase. Nu se taie, se face file așa, că ea se bagă la sare. Și la scrumbia asta, la sushami asta, sushimi de Delta. Zi-mi un vin de la tine, bun. A, un vin? Păi avem doar 9 crame în București, la noi aici, din Dobrogea. Și în total cam vreo 4-5 de la fiecare, deci avem vreo 50 de soiuri de vinuri. Dacă da, mă, dar un vin pe care îl bei tu, lasă-mă cu 50. Păi mie îmi place un aligoté. Ei, așa te vreau. Un aligoté. Mai este, aligoteul e vinul locului de măcină acolo. De fapt, tot ce avem noi marinat sau... în vin e cu aligoté de ăsta de măcini. Și lui Ivan ce-i place? Măi, lui Ivan îi place mai dulcic un pic așa. Lui îi place o fetească, o băbească neagră. Aha. El e mai pe dulcișoare așa, nu e de ăsta cu sec. Dar sunt. Dobrogea după mine stă bine la partea asta cu vinuri și combinat așa cu o icră, cu o... Dar tu ce ai mâncat în perioada asta de COVID? Ce ți-ai gătit?
Măi, mi-am gătit lucruri care altfel nu le gătesc, că de obicei mai mănânci pe afară. Păi am făcut, spre exemplu, un borș de cap de somn. Da? Am găsit la piață un cap de somn, așa, barosan. Și am făcut un borș de pește extraordinar, de flori atunci, că era momentul. Și, mă rog, mă pricep la diverse combinații, așa, mai... Fata mea este vegetariană și atunci trebuie să mă adaptez și pentru zona asta. Cum v-ați înțeles? Ne-am înțeles bine. Ne-am înțeles bine, mă rog. Păi ce e posibil? De ce n-ai lăsat fata în pace, în liniștea ei? Păi am lăsat-o, numai că ea are 20 de ani, e studentă la Londra și a venit acasă să stea cu părinții 2 luni de zile. Nu e foarte mișto la un moment dat. Dar nu, a fost super. Din punctul ăsta de vedere, probabil că niciodată n-am mai fi stat 2 luni de zile având în vedere viața ei și ceea ce urmează în viața ei, fiind ea e muzician și e pianist și are o viață de asta destul de agitată, să spun, deși e la început. Cum ai alintat-o? Cum ai alintat-o? Cum îi zici în alintul tău și ce ai făcut ca să-i arăți că ce e? Chestii de gătit, na, că așa. Mai a fost ziua ei și am avut o petrecere pe Zoom. Să faci 20 de ani pe Zoom e super special. Și am avut chiar un tort comandat care m-am dus să-l ridic așa de la o prietenă de-a noastră care e mare expertă. Și am făcut o mică chestie. De fapt, am făcut 2 torturi. Unul l-am tăiat și l-am dus la niște felii, le-am dus la părinți, niște felii la fratele meu și la familia lui, niște felii la niște prieteni și pe Zoom, când a suflat în tort, am mâncat toți din tortul ei, dar în mod virtual. Ceilalți aveau același tort. Asta așa ca să, știi, să nu pierzi momentul. Și toată lumea a lăudat tortul, că mâncau același tip de tort. Dar tu ce ai gătit? Tu din sufletul tău. Ceva bun. Ce ai gătit? Păi îi place... Păi e vegetarian. Ei, da? Îi place mazărea, îi place conopida... la cuptor, am făcut tot felul de un stufat de primăvară, acum este ceva ce nu găsești în Anglia. Da. Un stufat ăsta a făcut cu ce-ți dă piața acum, care chiar are ce să-ți ofere. Da, nu știu. Am găsit un furnizor vegan, care face niște hamburgeri vegan din mazăre, dar extraordinar de bune. De bune? Da, chiar Kira mi-a și spus că ea la Londra, care știi, la Londra e foarte popular veganismul și e plin de restaurante și de... Și mi-a zis că ea n-a găsit un produs așa de gustos făcut acolo. Să le facem reclamă și băieților. Se cheamă Bistro Vegan. Se cheamă, vă recomandăm, foarte bun. Fac și ei, bucătăria e deschisă în perioada asta. E foarte important, știi? Stăteam să mă gândesc că când umbli acum aveți foarte mulți curieri și ți se pare că e un boom. Și în același timp, ăștia de la Uber Eats, știi că au anunțat că închid de pe... Da. Pentru că, de fapt, a căzut foarte mult piața.
Deci față de perioada bună când lumea mergea la birou și mânca, acum se comandă la jumate chiar, chiar mai jos. Pentru că lumea a început să-și gătească, dacă tot stă acasă, e și o preocupare chestia asta, știi? Te și duci și scumperi dacă e. Te duci și scumperi de la magazin, că e plin de magazin. Da, exact, exact. Dar, mă rog, eu sper ca lumea să aprecieze mai mult, să zic eu, efortul ăsta de a oferi niște produse de calitate și nu genul ăsta de, cum să spun eu, de modă. E la modă ceva și mâncăm ceva, dar nu știm să facem diferența de gust dacă ceva ăla, în afară că e la modă, are și o calitate, adică are un gust. Și eu zic că am mai descoperit ceva în perioada asta cu toții, am descoperit cât de important sau cât de valoros, cât de valoroase sunt produsele locale și ce găsești de calitate din jur. Și chiar sper ca, și asta e, acum deja am ajuns la un proiect nou. Nu te lași. Da. Care e un proiect care de fapt nu e nou, ci s-a cristalizat, să zic așa, mult mai mult, și anume pe ideea asta că de fapt accesul sau felul în care se pot accesa produsele locale să fie făcut în așa fel încât să nu să ajute și adică să fie un beneficiu și pentru comunitate și pentru producători și nu să fie un proces lăsat doar la nivelul de comerț, da? Adică vedem cât mai multe platforme de online care combină produse și încearcă să e o inflație acum de magazine online, da? În care fiecare e creat de câte un grup de producători sau un grup care adună mai mulți producători. Ideea care mie mi se pare interesantă este că, de fapt, o astfel de platformă a trebuit să fie ca o cooperativă, să aparțină comunității și producătorilor, din care profitul să nu se ducă în buzunarul unuia, ci profitul să fie reinvestit și să creeze acea plus valoare, da? Către toți participanții. Pentru că degeaba ai producători buni dacă nu ai o piață care să poată repede să absoarbă produsele astea proaspete și așa. Și invers, degeaba ai o comunitate care vrea să consume dacă nu ai producătorii. Deci e ca un fel de ecosistem în natură. Și atunci, asta e o idee pe care eu o promovez și încerc să găsesc, să zic, partenerii și să fie ca o cooperativă urbană. De fapt, e ca o piață, numai că ai o componentă virtuală foarte puternică. Știi că noi am făcut chestia asta până anii 2007-2008, când am relansat conceptul de piață tradițional, atunci când toată lumea mă și amuză. În 2007 am fost la sectorul 1, i-am rugat să ne dea un spațiu în piața Amzei, care mai funcționa atunci, dar era pe moarte, și să ne dea și nouă gratuit ca să facem o piață de Crăciun, de produse tradiționale. Și țin minte și acum, Chiliman atunci ne-a zis, dar cine mai vine la piață? Că toată lumea zice la supermarket, zice cine vine să cumpere salam și șunci și de-astea, chestiile astea. Probabil că lumea a uitat că a existat un astfel de moment de efectiv de dispariție a ideii de produs tradițional
toți eram nebuniți după, eu știu, după salamul italienesc și cârnații de nu știu unde. E, și când am făcut piața aia acolo, a fost super boom, plin de lume. Aveam producători, după aia mulți dintre ei au ajuns vedete, branduri, super branduri de cârnați și așa. Dar ce am învățat acolo a fost un lucru pe care noi tot l-am spus. Un lanț de magazine de produse tradiționale nu are cum să funcționeze, pentru că produsul tradițional are perisabilitate foarte mare. Și atunci omul, producătorul, lucrează o săptămână, 3-4 zile, și a cincea zi vine cu produsul în piață. L-a vândut și s-a întors. Produsul ăla nu poate să stea într-un galantar, într-un magazin. Și ai văzut că, deși noi vorbeam despre chestia asta, au apărut o groază de magazine cu produse tradiționale, au dispărut, iar au mai apărut. Au rezistat alea care aveau, spre exemplu, funcționau de două ori pe săptămână, joia și sâmbăta, sau de fapt ca o mică piață erau, de fapt. E, pe același principiu, da? Pe lângă piață, care piața după mine trebuie să rămână, e elementul ăla social de care ne dăm seama acum cât de mult ne lipsește, știi, când stăm online. Dar ar trebui, pe lângă piața aia odată pe săptămână, să ai instrumentul ăsta de digital care să te ajute, să-l ajute și pe producător, să poți să faci o precomandă, să știe, să furnizi, să ajungă cât mai repede marfa către cel care are nevoie de ea. Și lucrul ăsta creează un alt gen de economie care nu mai ține cont de sistemul ăsta global de supermarketuri care vine mai ieftină roșia din Turcia sau e o relație directă între producător și consumator. Ce faci? Ai ațipit? Nu. Îmi notam aici. Și rămăsesem, îmi notam faptul că am uitat să ți-am tăiat-o cu Ivan. Erai pe telefon, ești pe telefon, ce face? Cum turbează în casă? Cum turbează? Păi are un traseu foarte complicat, că are 3 balcoane. Are 2 către stradă și unul către curtea cu pom din spate. Și de fiecare când vorbim, ce faci, Ivan, îmi comunică locația. Acum sunt în balconul din spate, acum sunt în... Mă rog, el ține legătura cu multă lume și cu noi pe Zoom din când în când, când mai facem câte o clacă de asta cu colegii, cu echipa, ne vedem. Mai am tot avut în perioada asta vreo 3-4 aniversări, adică am băgat și niște chef, Zoom chef, am avut un Paște, am avut un... Deci... Ne descurcăm, ce să spun. Dar oricum, toate întâlnirile sau toate discuțiile, inevitabil, la un dat apare formularea mie un dor de Delta sau mie un dor de mers afară, care inevitabil revine. Ai vorbit de somn. Spune-mi somn. Ce altă bucurie ai avut în perioadă? Păi avem și somn, și caras, și băstrugă. Dar ai deschide 3 zile, așa că lasă-mă. Zi-mi tu personal, în perioada asta, în timpul ăsta. Uite ce slăbiciuni ți-ai găsit. Până acum te-ai tot lăudat. Slăbiciuni? Să te iau eu la întrebări. Cea mai mare slăbiciune și va fi foarte greu să scăpăm de ea este de unde stăteam înainte cu nasul în telefon, în Facebook, în știri, câteva ore pe zi. Cred că acum stăm cel puțin 6-8 ore, nu știu, cam am omorât, că îți dau niște mesaje cât ai stat pe ecranul telefonului.
Și când am văzut, nu știu, acum vreo 2-3 săptămâni, mi-a apărut că am stat vreo 10 ore. Wow. Am zis, nu se poate așa ceva. Da, cred că ăsta e cea mai puternică slăbiciune și va trebui să o administrăm. De fapt, ce căutăm pe acest afurisit de telefon? Pe acest device? Că e computer, că e telefon. Ce căutăm, de fapt? Ce căutăm? Ce cauți? Că lumea nu s-a schimbat, a încremenit afacerea, a încremenit lucrurile, nu se pot face proiecte de viitor. Ce căutăm? Cred că de cele mai multe ori pe social media, cred că avem reflexul ăsta de a căuta confirmarea că un anumit mod de a gândi este împărtășit și de alții. Și cred că asta e, de fapt, ideea asta de comunitate are în spate drive-ul ăsta. Adică, care, mă rog, citind și eu, mai ascultând tot felul de înțelepciuni de-astea, se pare că e o boală a societății actuale. Ideea asta de a avea o confirmare că ceea ce faci tu e o confirmare din partea celorlalți a comunității că e bine sau e rău. Sau e corect, sau vezi că o idee a ta nu este împărtășită și de alții. Și sigur, asta merge și cu idei bune, dar mai ales se pare că funcționează foarte bine cu idei tâmpite sau complet aiure. Adică atracția ideilor tâmpite este mai puternică pe Facebook decât cea corectă. Sigur, aici fiecare are propriul lui mod de a evalua o idee sau altă. Dar cred că, mă rog, stimulul a fost contextul, da, în care simțeai nevoia în fiecare clipă să știi ce se întâmplă, ce mai apare nou, cum, adică era sub acest această sperietură de în care trebuia să te comporți într-un anumit fel. Aveai nevoia de informație, iar cum informația nu era într-un singur loc, începeai să cauți. Fiind în social media, ce să vezi, nu mai căutăm ce spune domnul Vela sau domnul Arafat, începem să ne uităm ce spun toți nebunii, unul în Franța, altul în America, altul în India. Cea mai tare a fost ăsta din Tanzania care a făcut vaccinul la o capră și la un nu știu ce și i-a ieșit pozitiv. Știrea a circulat pe la toată lumea. Dar, da, și intri în jocul ăsta, știi, în care ai impresia că dacă știi toate lucrurile astea, ești mai safe, ești mai în siguranță, îți dă o senzație de-asta de siguranță. Totul e să nu nimerești să iei de bune câteva lucruri, că după aia o iei pe arătură, cum de fapt, dacă stai un pic să te uiți, avem mulți pe arătură. Asta e un lucru interesant, cred, în perioada asta de criză, mai ales în lumea politică. Îți dai seama, de fapt, ce personaje sunt, pentru că fiind în criză, reacționează mult mai, cum să spun, visceral și fără să mai stea prea mult să se gândească. Și îți dai seama ce gen de personaje sunt în realitate, adică cât de pe lângă realitate sunt sau cât de, nu știu, cât de
ipocriți sunt, adică vor să pară ceva și ei sunt de fapt cu totul altceva. Și... Mă rog, și te bucuri că tu ești întreg la minte. Ești întreg la minte? Ai rămas întreg la minte? Tu, personal. Nu cred că întregi la minte nu e nimeni în ziua de azi. Da.